Cazul de ieri cu privire la eliberarea din detenție a domnului Vladimir Filat. Cunoașteți că ieri am avut și un briefing de presă unde am menționat anumite informații care am reușit eu să le colectez de la Administrația Națională a Penitenciarilor până la ziua de ieri ora 18 și astăzi suplimentar am mai colectat anumite informații și vreau să vă menționez următoarele. Pe cazul Filat, la data de 30 iulie 2019 a fost emisă o primă încheiere a judecătoriei Chișinău, sediu Ciocana, prin care a fost redus termenul de detenție pentru condiții de detenție inumane și de degradate. O a doua hotărâre, iarăși emisă de aceeași judecătorie Chișinău, sediu Ciocana, la 12 octombrie emite o nouă încheiere prin care îi mai reduce odată termenul de detenție a domnului Filat, tot pentru condiții inumane. Și deja la data de 12 noiembrie 2019, în ziua căderii Guvernului Republicii Moldova, se înaintează de către șeful interimar al penitenciarului numărul 13, unde mers către instanța de judecată prin care se solicită eliberarea din detenție a domnului Filat, liberare condiționată, invocându-se că dumnealui ar fi ispășit cel puțin două treimi din pedeapsă. Vă amintesc că domnul Filat a fost condamnat la 9 ani de pușcărie, dumnealui a fost deținut circa 4 ani de zile și s-a tratat de către șeful penitenciarului numărul 13 că dumnealui ar fi stat mai mult de două treimi din termenul de 9 ani de zile. Deci o matematică simplă, 4 ani, 9 ani, nu știu cum s-a ajuns la două treimi, dar asta este prima întrebare care noi am să o clarificăm. Vreau să menționez că la baza demersului șefului penitenciarului către instanța de judecată a stat un proces verbal emis de către o comisie, fiindcă pentru asemenea cazuri, pentru înaintarea de mersuri de liberare condiționată înainte de termen, se întrunește o comisie special creată, comisia respectivă ia decizia dacă totul este în strict conformitate cu prevederile legii și dacă comisia spune ok, atunci se înaintează respectivul de mers. Am analizat și componența comisiei. Componența comisiei este din 11 persoane, din ce am observat eu, și am vrut să înțeleg când a fost ultima dată modificată componența comisiei. Și am constatat un lucru destul de interesant, că la data de 19 august 2019 are loc o modificare a componenței comisiei. La 21 august 2019 are loc o nouă modificare a componenței comisiei. Și la 13 septembrie 2019, iarăși se modifică componența comisiei respective. Nu vreau să spun că s-a făcut totul intenționat, dar apar foarte și foarte multe suspiciuni. Deci, 30 iulie, încheierea judecătoriei Ciocana, august se modifică componența comisiei, septembrie se modifică componența comisiei, octombrie se emite o nouă încheiere prin care se diminuează termenul cu câteva zile, parcă intenționat să fac toate lucrurile astea. Deja în noiembrie, pe data de 8, se întrunește comisie prin care se constată că domnul Filat poate fi liberat înainte de termen din penitenciar. Pe 12 noiembrie, în ziua căderii guvernului, șeful interimar, care am uitat să menționez, acest șef interimar al penitenciarului numărul 13, de asemenea, este numit în funcție, din ceea ce știu eu, dată în luna august 2019, de către, pe vremea ministrului Stămate. Nu vreau să învinuiesc pe nimeni, dar lucrurile sunt prea suspecte și noi vrem să înțelegem cum s-a ajuns la această situație. De ce? Pentru mine este suspect, deoarece eu, matematic vorbind, nu pot să-mi dau seama cum, stând 4 ani și câteva zile, pot să spui că persoana respectivă a fost deținută 2-3 ani din pedeapsa de 9 ani de zile. De aceea noi am să investigăm. Astăzi cred că o să facem niște schimbări urgente la instituțiile subordonate Ministerului Justiției, astfel încât asemenea cazuri să nu se mai petreacă, deoarece sunt chestii prea sensibile și m-am uimit și faptul că nimeni nu a fost informat, nu doar ministrul, nici mass media, nici nimeni. S-a făcut atât de intransparent totul că noi avem foarte și foarte multe întrebări.
Eu nu... Bine, pe cazul respectiv este vorba de o procedură de liberare condiționată înainte de termen pentru executarea unei pedepse deja fixate de către instanța de judecată. Aici eu am răspunsuri. În ceea ce privește statutul dumnealui de bănuit, învinuit, inculpat pe alte cazuri, eu nu am răspuns, deoarece nu este în gestiunea Ministerului Justiției respectiva chestiune. Deci, chiar nu știu pe ce cazuri este învinuit dumnealui. Demersul de eliberare a fost făcut la solicitarea avocaților și dacă cunoașteți, dacă și procurorii au fost anunțați despre asta? Demersul de eliberare, eu nu știu la solicitarea cui a fost făcut, însă știu că s-a făcut în baza procesului verbal al comisiei special create pentru examinarea situației sau posibilităților de eliberare înainte de termen a unor deținuți din cadrul penitenciar, sistemul penitenciar al Republicii Moldova. Deci acest demers nu este înaintat de către avocați. Acest demers este înaintat anume de către șeful interimar al penitenciarului 13. Fără solicitarea avocaților? Este la inițiativa domnului interimar numit în luna august 2019 de către vechiul guvern. Și dacă puteți să ne confirmați că într-adevăr a fost anulată restricția pentru domnul Felat de a ocupa funcții de răspundere termen de 5 ani, care a fost înainte la... În încheierea judecătorească, din câte țin minte eu, este menționat și faptul respectiv. Înseamnă că ar putea să ocupe numite funcții, această restricție a fost anulată. În măsura în care încheierea instanței de judecată prevede asta și în măsura în care această încheiere instanței de judecată va fi menținută de către instanța ierarhică superioară, evident. Pentru că eu cred că penitenciarul 13 va analiza toate elementele, toate detaliile acestei încheieri și în măsura în care se va constata că sunt temeri pentru a contesta corect curs încheierea, atunci această încheiere, în mod normal, ar putea fi contestată către instanța ierarhică superioară. Dacă cunoașteți că lui Filat a fost întors Ordinul Republicii odată cu... Eu nu vreau să intru în detaliile tehnice ale încheierii judecătorești. Pe mine mă interesează alte lucruri. De ce s-a luat încheierea, ținându-se cont de faptul că nu este elementul obiectiv. Persoana nu a ispășit două treimi din termenul pedepsei. Eu știu care sunt interpretările juriștilor, avocaților, foarte bine le cunosc, însă după mine aici abordarea este defectuoasă referitor la speța respectivă. Persoana nu a ispășit două treimi din termenul pedepsei. De câte cunoaștem, Autoritatea Națională a Penitenciarilor este obligată să anunțe procurorii dacă învinuitul sau cel care urmează să fie eliberat are și alte dosare și are alt statut de bănuit în alte dosare. Cunoașteți despre asta și dacă ați vorbit cu ANP despre acest caz, dacă au fost anunțați procurorii? Am vorbit și ieri seara și astăzi dimineața și scot cu greu anumite informații, dar eu am să mă clarific. Dar va fi, dar va fi, nu știu, o discuție aparte cu conducerea acestei instituție despre această situație? Cu siguranță. Când o să faceți? Cu siguranță. Astăzi noi o să clarificăm foarte multe lucruri și cred că către masmedia o să mai vină informații interesante legate de speța respectivă și de acțiunile care vor fi întreprinse de către Ministerul Justiției pe parcursul zilei de astăzi. Elena Nistor Lipene, voiam să vă întreb la ce schimbări mai exact v-ați referit și despre ce instituție este vorba din subordinea Ministerului Justiției? Este vorba despre eventuale demisii? Haideți să începem de la aceea că ANP și în genere sistemul penitenciar în principiu este condus de interimari, peste tot interimari și lucrurile deja degradează și acești interimari se pare că nu vor să înțeleagă că ei sunt un subordine sau sistemul penitenciar este în subordine Ministerului Justiției. Eu vă amintesc că și săptămâna trecută a avut un caz nefericit unde un deținut s-a automutilat. Și acest caz eu l-am aflat din presă. Pe mine nu m-a informat administrația sistemului penitenciar despre faptul că noi avem un asemenea caz în cadrul sistemului penitenciar. Asta e un caz excepțional care nu se aduce la cunoștință Ministrului Justiției sau măcar a secretarului de stat responsabil pe domeniul ăsta. Și eu constat că există o obstrucționare din partea
administrației cu privire la chestiuni extrem de sensibile. Și iarăși, cazul Filat nu atât mă interesează, uite, nu mi s-a comunicat anume despre un caz anume sau oricare. Noi vorbim despre cazul Filat. Este o chestiune de interes major unde trebuie să mă informeze și pe mine, că eu să pot informa mass media că există un asemenea caz, că voi puteți să monitorizați și să vă informați și voi trăi la cazul. Deci vor urma demisii? Cu siguranță. Cu siguranță. Astăzi, pe parcursul zilei, anumite cadre urmează să fie înlocuite, ținând cont de faptul că nu se isprăvesc cu sarcinile impuse și am deja dubii cu privire la buna credință a dumnealor în exercițiu atribuțiilor de serviciu. Vasile Lucian, jurnalul Unei Sastamat a declarat ieri că aluziile făcute de dumneavoastră, precum că ar exista o complicitate a fostului guvern în cazul Filat, ar fi, o duc la gândul că dumneavoastră ați fi cunoscut de acest demers, însă nu ați comunicat despre acest fapt pentru a pune responsabilitatea pe fostul guvern. Cum comentați? Eu doar voi spune. Am aflat ieri, după ședința de judecată, din presă despre faptul că există cazul Filat în genere sistemul instanțelor judecătorești, că ieri s-a pronunțat hotărârea de eliberare a dumnealui din funcție. Este interesant și pentru mine de ce eu aflu atât de târziu despre asemenea cazuri și eu înțeleg că foștii reprezentanții Ministerului Justiției vor încerca acum să arunce peste mine toată situația respectivă, neexplicând nici încheierea din 30 iulie 2019, nici încheierea din octombrie 2019, nici demersul din noiembrie 2019, și nici modificările ordinilor cu privire la comisia asta care decide cine trebuie să plece sau cine nu trebuie să plece din penitenciar. Eu aștept răspunsuri și eu răspunsurile astea am să le înaintez către organele competente și eu înțeleg. Nu, dumneavoastră a fost o funcție politică, dar pe mine mă interesează ce a făcut anume persoanele care gestionează domeniul respectiv, anume din cadrul sistemului penitenciar. Și sunt în polemică cu doamna Stamati. Asta o să o fac probabil când o să ieșim împreună la o emisiune și o să discutăm cu cea mai mare plăcere, fiindcă dumneavoastră a exercitat anume un mandat politic. Dar întrebarea este ce fac acei care au responsabilități administrative pe domeniile astea. Natalia Ghețu, TV8. Domnule Nagacevski, administrația penitenciarilor a venit doar în cazul lui Filat cu un astfel de demers? Sau în acest an au mai fost astfel de demersuri față de alți deținuți și dacă cunoașteți numărul acestora? Deci, Administrația Națională a Penitenciarilor, eu i-am întrebat, voi comunicați bine secretarilor de stat, ministrilor de justiție, informații cu privire la demersurile care le înaintați către instanța de judecată. Și ei mi-au spus că, uite, nu există o asemenea practică de comunicare. Este adevărat sau nu, eu nu știu, însă eu cred că voi începe a solicita ca mi se prezinte asemenea informații, pentru că noi să înțelegem ce se petrece în cadrul sistemului penitenciar. Dar asta este o problemă. Noi avem mai multe cazuri sensibile care, în mod normal, trebuie să fie comunicate presii. În afară de domnul Filat, a mai fost alți deținuți eliberați condiționat în acest an și dacă cunoașteți numărul acesta? Deci, vă spun, eu nu dețin statistica referitoare la numărul de persoane eliberate înainte de termen. Și dacă și-au fost persoane eliberate înainte de termen, nu exclud că ele există asemenea cazuri. Pe mine nu mă interesează asta. Pe mine mă interesează de ce o persoană care a fost deținută în penitenciar 4 ani de zile din termenul de 9 ani de zile a fost liberată înainte de termen, ținând cont de faptul că condiția stabilită de lege ca persoana să-și fie executat 2/3 din termenul pedepsei. 4 ani reprezintă 2/3 sau nu? Și faptul că dumneavoastră încercați să-i ascundeți un lucru... Să aflăm informațiile la Ministrul Justiției. Nu am înțeles. Ce ați spus? Încercăm să aflăm informații de la ministrul Nu, dumneavoastră încercați să scoateți anumite declarații pentru a manipula informațiile care vă le pun la dispoziție. Atât. Eu înțeleg foarte bine spre ce bateți dumneavoastră. Vă mulțumesc.
Patricia Podoleanu, ProTV. Domnul Gacevski, dumneavoastră cunoașteți condițiile de detenție în care a stat Vlad Filat, pentru că asemenea lui mai stau foarte mulți alți deținuți și care la fel poate ar merita să fie, mă rog, eliberați pentru condiții proaste. Și s-a mai vehiculat în presă că tocmai Vlad Filat și-a reparat celula de nenumărate ori. Doamna Podoleanu, nu pun problema condițiilor de detenție. Eu am spus, persoana a fost deținută 4 ani și câteva zile din termenul general de 9 ani de zile. Deci s-a observat că eu nu am pus întrebări cu privire la corect a fost calculat, corect a fost redus termenul de detenție pentru condiții inumane de la 30 iulie și de la data de 12 octombrie 2019. Eu îmi pun întrebarea, a fost dumneavoastră deținut 2-3 ani din termenul pedepsei pentru ca să se întrunească condiția legală, că el să fie eliberat înainte de termen, ținând cont de faptul că noi astăzi constatăm că nu este elementul ăsta 2-3 ani din termenul general pedepsei. Eu am înțeles întrebarea dumneavoastră, dar vreau să știu dacă cunoașteți despre condițiile lui deci de detenție. Deci eu pot să vă spun un lucru, penitenciarul numărul 13 are probleme și asta noi știm, el este vizat de o serie de precedente a Curții Europene a Drepturilor Omului. Sunt anumite cazuri, anumite celule care au deja o practică stabilă cu privire la faptul că noi eram condamnați de către Curtea Europeană a Drepturilor Omului pentru detenția în acele celule a deținuților și în acest sens a fost introdus acel mecanism compensatoriu. Astfel, persoana care este deținută în condiții inumane de detenție, e în cazul în care este în condiții de arest o zi de detenție în condiții inumane, se consideră ca 3 zile de detenție în condiții rezonabile. Iar în cazul în care e vorba de o persoană condamnată, atunci o zi de detenție în condiții inumane se consideră ca 2 zile de detenție în condiții rezonabile. Și aceste elemente au fost soluționate prin închierile judecătoriei Ciocana din octombrie și iulie 2019. Dar încheierea pronunțată ieri trezește suspiciuni prin prisma altor elemente, vă spun. Legea prevede, persoana trebuie să fie deținută 2-3, adică să fie ispășit 2-3 din termenul pedepsei de 9 ani. Carolina Rusu, Televiziunea Centrală, domnul Năgăcevski, spuneți-ne, vă rog, cine face parte din comisia cea de 11 persoane de care ați menționat mai devreme? Să vă dau numărul membrilor comisiei. Da. Numele membrilor, stați. O clipă. Andrei Sărăcuța, Victor Vladicescu, Victor Munteanu, Fiodor Morari, Ludmila Țăruș, Eugen Cornei, Viorel Vâlcu, Alexandru Roicu, Oleg Costru, Tudor Bragoi și Cristina Ușurel. Mulțumesc. Spuneți-ne, vă rog, de ce domnul Filat nu a stat în penitenciarul din Lipcani, pentru că el acolo trebuia să-și... Din câte înțeleg, iarăși, datorită informațiilor și întrebărilor presii, dumnealui, înțeleg, este vizat într-un alt caz. Și în măsura în care dumnealui este vizat într-un alt caz, probabil că din motivul ăsta dumnealui este, se află în Chișinău pentru a fi mai aproape pentru întreprinderea acțiunilor procesale penale care se întreprind pe celelalte cazuri. Eu doar presupun, nu am răspuns la întrebarea dumneavoastră, de ce dumnealui s-a aflat în penitenciarul 13. Dar cine și-ar fi dorit eliberarea dumneavoastră? Eu nu vreau să speculez. Pe mine mă interesează anume partea juridică a problemei. Ce s-a întâmplat? Ce ar trebui să înțeleagă cetățeanul simplu în urma eliberării domnului Filat? Noi trebuie să înțelegem dacă există o disfuncționalitate de sistem, dacă există un complot al sistemului în vederea blocării anumitor acțiuni sau provocării anumitor spirit în societate prin această eliberare a domnului Filat. Sau este o acțiune de bună credință a sistemului pentru eliberarea domnului Filat. Eu toate lucrurile astea vreau să le clarific ca să fim siguri că în cazul domnului Filat nu există anumite ilegalități sau abuzuri, ca și mass media și cetățenii să fie siguri că sistemul a funcționat nu în interesul meschin al unei persoane, dar a funcționat în conformitate cu normele statului de drept. Vă mulțumesc!
Mulțumim, domnule ministru.